Salutare, dragi prieteni, eu sunt fermier începător sau Alex Nițu, depinde cum vreți să-mi spuneți. Vreau să vă spun că nu mai am postat de mult din cauza că nu mai am avut idei de vloguri. Iar astăzi mă uitam eu liniștit pe TikTok și am văzut acel experiment cu sticla cu care pune un șervețel deasupra la sticlă și nu curge apa. Sincer, eu nu cred în acest experiment. Cred că va curge apa oricum. Am pus în această sticlă apă. Deci nu este înghețată apa, uitați. Am străpit și pe ăsta. Așa. Și acum va trebui să pun acest șervețel deasupra. Asta. Este cam greu să filmez cu o mână și cu o mână să... Trebuia să o pun mai plină. Așa. Trebuie să mai iau un șervețel. Îl luăm pe acesta deoparte ca să-l arunc la gunoi și o să încerc cu acesta. Am completat cu apă. Nu mai avea cine știe ce. Și haideți să... Op. Bă, da... Așa. De ce nu-mi iese, băi, frate? Doamne! A doua încercare șoartă, am luat iar din nou altul, din nou de fapt. Am reușit. Și acum 100% să fac apă pe jos. Dacă nu am făcut eu ceva corect, să-mi spuneți. Sper să nu fac apă pe jos. Păi ești nebun. Ba nu. Da, am făcut și apă pe jos. Cam atâta este și cu acest episod. Eu am fost fermier începător sau Alex Nițu, depinde cum vreți să-mi spuneți. Și mă pun la strâns. Da. Și nu fac reclamă oricum. Nu fac reclamă. Eu sunt fermier începător sau Alex Nițu, depinde cum vreți să spuneți, și nu uitați să vă abonați și să dați un like. O să ne revedem data viitoare.